Salut și bine v-am găsit! Astăzi vom face un haul de la Reve. Chiar am făcut niște cumpărături și vreau să vă arăt cum arată. Mi-am cumpărat 3 donuts, unul mov, unul rainbow și unul roz. Apoi mi-am cumpărat o ciocolată care n-am văzut în viața mea, această ciocolată faină. Se numește Tony Choco Lonely, fel de ciocolată cu caramel sărat. Mi-am cumpărat niște chipsuri din astea, exact ca la Cio, dar sunt cele mai nimțești. Așa, chipsuri din astea, nu le-am încercat niciodată, numai pe cele românești. Și ar vrea să testez această Coca-Cola Light. N-am văzut așa ceva în viața mea, acest suc. Și în total a costat 10 euro, adică 50 de lei a costat. Chipsurile au costat 1,50 euro. Ciocolata 3,50 euro. Sucul 1,29 euro cu așa 1,50 euro și ceva. Și 3 donuts au costat 1 euro, adică 3 1 euro. Și cam atât. Vă rog să vă abonați la canalul meu pe YouTube. Mă urmărești pe Instagram și pe TikTok-ul meu. Ne mai vedem data viitoare. Pa, pa!